Lot călătorea împreună cu Avram, avea și el oi și boi și corturi. Ținutul acela nu îi încăpea să locuiască împreună, căci averile lor erau așa de mari încât nu puteau să locuiască împreună. În fine, îl vedem pe Avram care mereu și mereu călătorește, că se hotărăște să locuiască, adică să stea o perioadă mai lungă în același loc. Însă, interesant, Avram trebuie să călătorească. El trebuie să meargă și să se oprească acolo unde Dumnezeu îi spune. El însă ia din nou o inițiativă și decizia lui nu este de acord cu Dumnezeu. Și în consecință s-a iscat o ceartă între păzitorii vitelor lui Avram și păzitorii vitelor lui Lot. Probabil că, deși erau rude, unchi și nepot, poate că exista o relație de respect și de bună înțelegere, totuși angajații lor n-aveau nimic comun și fiecare dorea să facă să prospere turma pe care ei o slujeau. Din cauza aceasta, se pare că cearta pentru o fântână este destul de puternică și disputa dintre slujitori, în mod normal, trebuie să fie rezolvată de către stăpâni. Dar supărarea aceasta se pare că ascunde un conflict și se caută rezolvarea păcii. Sigur că pacea este destul de, în aparență, ușor de făcut între rude. În realitate, este cea mai dificilă, pentru că rudele cunosc slăbiciunea unul altuia și cunosc interesele proprii. Ca urmare, trebuie să ai maximă înțelepciune, pentru că între rude trebuie să alegi calea cu cele mai mici daune pentru fiecare. Canaaniții și fereziții care locuiau în țară n-ar fi trebuit niciodată să vadă că doi oameni credincioși care se închinau unui alt Dumnezeu decât idolii lor, să vadă că și ei se ceartă. Până la urmă, care este deosebirea? Când oamenii care se închinau idolilor se certau pentru bucată de pământ și același motiv de ceartă și de supărare este în permanență întreținut de către Avram și Lot ca niște oameni care vorbesc despre un alt Dumnezeu. Ca urmare, Avram ia o decizie și priviți-l pe Avram într-o manieră de noblețe deosebită. Avram a zis lui Lot: te rog să nu fie ceartă între mine și tine și între păzitorii mei și păzitorii tăi, căci suntem frați. Și oamenii aceia știu că suntem frați. Aici apare un lucru foarte important, că țara aceasta, Canaan, este țara pe care Dumnezeu i-a dat-o și a promis-o ca moștenire lui Avram, nu lui Lot. Ca urmare, Avram este, din punct de vedere al relației cu Dumnezeu, stăpânul acestei țări. El are drept, are prioritate, pentru că este țara dată moștenire lui, promisă. Însă, credem pe Avram cum nu face deloc uz de faptul că țara îi aparține prin făgăduința lui, ci dezvoltă un spirit generos. Poate că o să ne surprindă acum caracterul nobil al lui Avram, care nu mai arată slăbiciunea aceea pe care a manifestat-o atunci când a coborât în Egipt. Poate și faptul că acum a urcat într-un sens spiritual la Dumnezeu. Să nu ne certăm pentru că suntem frați. Lucrul acesta, dacă ar fi în mentalitatea noastră, probabil că am avea cele mai liniștite familii de jur împrejurul nostru. Până la urmă suntem toți creați de același Dumnezeu. Nu atât de mult face diferență statutul social, diplomele academice, casele în care locuim, modul în care arată pielea noastră și nimic altceva, ci toți suntem frați. Este important dacă am privit pe oameni în felul acesta. Avram continuă, pe baza faptului că suntem frați, zice el, nu este țara înaintea ta, mai bine desparte de mine. Dacă apuci tu la stânga, eu voi apuca la dreapta. Dacă apuci tu la dreapta, eu voi apuca la stânga. Avram este unchiul, Lot este nepotul. În mod normal, Avram ar fi putut să spună din start că eu voi alege lucrul acesta, iar tu, Lot, iei ceea ce rămâne de la alegerea mea. Însă, de dragul păcii, este uimitor caracterul acestui om, pentru că el renunță la prioritatea pe care vârsta, pe care responsabilitatea. Reamintesc faptul că Avram îl crește pe Lot, îl protejează. Ei sunt împreună, dar conducerea este a lui Avram. Iar când este vorba de alegerea pentru a crea pace și pentru a dezvolta o relație mai departe de frați, Avram renunță la aceste drepturi și dă prioritate lui Lot. Ce va face omul acesta? Ce va face nepotul? Va încerca să se asemene și el cu unchiul sau va profita de ocazia aceasta? E probabil singura șansă. Ei bine, îl vom înțelege
nu atât de mult din vorbele pe care nu le auzim spuse de el, ci din atitudinea lui. Lot și-a ridicat ochii, a văzut că toată câmpia Iordanului era bine udată în întregime. Înainte de a nimici Domnul, Sodoma și Gomora până la Țoar era ca o grădină a Domnului, ca țara Egiptului. Nu este așa cum ne-am așteptat noi și în ciuda faptului că a avut ca model pe unchiul său, Lot caută să profite. El privește și alege locul în care poate să prospere mai bine. Câmpiile Iordanului pe care le vede Lot și pe care le alege Lot, însă, sunt dincolo de țara Canaan. În timp ce Avram rămâne în țara promisă, Lot disprețuiește Canaanul, de care și el ar fi putut să beneficieze, fiind rudă cu Avram. Însă Lot dorește să treacă dincolo de hotar, dincolo de țara făgăduită, în dorința de a câștiga din punct de vedere material. Descrierea aceasta cu privire la Sodoma și Gomora și asemănarea cu grădina Domnului și cu țara Egiptului nu fac altceva decât să spună ceea ce urmează să se întâmple cu locul acesta pe care Lot îl alege. Pentru că alegând zona aceea, în apropierea Sodomei și Gomorei, Lot nu știe că va alege ceea ce este pierderea a tot ceea ce el are mai scump. Lot și-a ales toată câmpia Iordanului și a mers spre răsărit. Astfel s-au despărțit ei unul de altul. În timp ce Lot și-a ales, Avram nu a ales, ci a păstrat ceea ce rămâne. Lucrul acesta este dovada dragostei și a respectului pe care Avram îl are față de nepotul său. Însă, mai mult decât atât, este o exprimare concretă a credinței. Pentru că Avram nu-și trăiește credința pe ceea ce se vede. El nu trăiește pe ceea ce este un simț practic, economic și eficient. Baza lui Avram este credința și el se bazează pe Dumnezeu. Scopul lui nu este să prospere din punct de vedere fizic, ci scopul lui Avram este să devină mai plăcut lui Dumnezeu. În consecință, el a rămas acolo, în același loc, între hotarele țării Canaanului. Cu siguranță că fiecare decizie pe care omul o ia are consecințe. Și probabil că sunteți de acord cu mine că noi suntem rezultatul propriilor decizii. Starea noastră, bună sau mai puțin bună, starea noastră este un rezultat al deciziilor pe care le luăm. Și în fiecare zi noi luăm decizii. În fiecare dimineață noi hotărâm în ce parte să o luăm. Mergem spre răsărit, mergem spre ceea ce pare să fie atrăgător, neștiind că dincolo este Sodoma, sigur răsărit în sensul simbolic vorbind, spre prosperitate. Sau rămânem în același cadru al încrederii în Dumnezeu și al așteptării sale. Sodoma și Gomora erau două cetăți foarte bogate și Lot mai întâi își întinde corturile până la Sodoma. Aceasta ne spune că intenția lui nu a fost să locuiască în cetatea despre care știa cât de păcătoasă este. Fără să-și dea seama, el își întinde întâi corturile până la Sodoma și apoi îl vom găsi acolo, în mijlocul Sodomei. Chiar dacă Lot este credincios, chiar dacă Lot îl cunoaște pe Dumnezeu, totuși, atunci când el face această alegere, cel puțin Biblia nu spune că s-a consultat cu Dumnezeu. Oamenii din Sodoma erau răi și afară din cale de păcătoși împotriva Domnului. Oamenii aceștia au devenit vecini ai lui Lot. Nu este deloc comod să ai niște vecini răi. Doar că, deși erau păcătoși, Lot a zis că nu se va amesteca niciodată cu ei. Însă niciodată nu știm cât de puternică este influența păcatului. De la pericolul de a vedea păcatul, la auzirea lui, aceste elemente ar putea să transmită dorința de a-L cunoaște mai bine și să poată aduce distrugerea fericirii și a vieții. Dumnezeu știe ceea ce se întâmplă în viața fiecăruia. Și Domnul a zis lui Avram, după ce s-a despărțit Lot de el, ridică-ți ochii și din locul din care ești, privește spre miază noapte și spre miază zi, spre răsărit și spre apus, căci toată țara pe care o vezi, ți-o voi da ție și seminței tale în veac. Este pentru a patra oară când Dumnezeu este prezentat în Biblie că îi se adresează în mod direct lui Avram. Fiecare ocazie în care Dumnezeu îi se descoperă este într-un moment de criză.
în viața lui. Și probabil că, oricât ar fi fost Avram de dur și de matur, despărțirea de Lot l-a marcat, ținând cont de faptul că Avram nu are copii. Și probabil că Lot, ca nepot, era oarecum o mângâiere. Poate că își punea speranța ca într-o zi Lot să devină urmașul său. Lui Dumnezeu îi pasă de modul în care se simt oamenii. Dumnezeu știe trăirile fiecăruia. Și atunci, în momentele acelea, dacă îi permitem, El ne va vorbi. El are întotdeauna ceva de spus, ceva care să ne atragă atenția și să ne facă să privim mai departe, spre viitor. Ridică-ți ochii din locul în care ești. Adică în situația în care te găsești există viitor, există perspectivă și Dumnezeu ne ajută să trecem dincolo, să facem un pas mai departe. Acesta este Dumnezeu. Dumnezeu îi spune, privește mai întâi spre miază noapte, apoi spre miază zi, spre răsărit și spre apus, adică privește de jur împrejur. Dacă Lot a ales o singură direcție, Dumnezeu promite că va fi cu noi în orice direcție. Dacă durerea ne lovește într-un anumit domeniu, într-un anumit compartiment al vieții, aceasta ne spune că Dumnezeu dorește să ne asigure că este cu noi în orice alt compartiment al vieții noastre, inclusiv în a aduce vindecare. Mai mult decât atât, revine cu promisiunea, îți voi face sămânța ca pulberea pământului. Așa că dacă cineva poate să numere pulberea pământului și sămânța ta va putea să fie numărată. Vreau să reținem că atunci când Dumnezeu îi spune cuvintele acestea lui Avram, el nu are copii. Scoală-te, străbate țara în lung și în lat, că ți-o voi da ție. Observăm că Dumnezeu nu spune doar uită-te, privește în lung și în lat, în toate punctele cardinale. Nu, ci Dumnezeu spune, scoală-te și străbate țara, să știi care ți este moștenirea. Acest lucru este important pentru că tu trebuie să știi ce îți voi da. Doar privind nu este de ajuns. Lucrurile nu trebuie să se oprească aici. Nu trebuie să stai și să te uiți în drum în urma lui Lot care te-a părăsit. Privește de jur împrejur pentru că țara aceasta ți-o voi da. Și nu vreau doar să o vezi, ci vreau să o străbați. Iar Avram și-a ridicat corturile, a venit de a locuit lângă stejarii lui Mamre, care sunt lângă Hebron, și a zidit un altar Domnului. Este modul acesta obișnuit pe care îl vedem la Avram, atât de frumos, atât de elegant, atât de consecvent. Zidirea altarului este posibil ca să fie singurul mod în care Avram dă mărturie idolatrilor despre adevăratul Dumnezeu, despre Dumnezeu care este creatorul cerului și al pământului. Chiar dacă în aparență nu a fost nimeni câștigat pentru Dumnezeul lui Avram, totuși lucrul acesta, dintr-un punct de vedere teologic foarte important, îl înțelegem prin faptul că Dumnezeu a prelungit harul pentru aceste popoare idolatre, dată fiind modalitatea în care Avram îl făcea pe Dumnezeu cunoscut. Și timpul în care Dumnezeu mai oferă har cananiților și popoarelor care erau în zona aceea, este doar datorită modului în care Avram îl reprezentase pe Dumnezeu prin aceste altare. Aceasta mă face să înțeleg un lucru extrem de important, și anume beneficiul pe care un om credincios îl poate aduce celor din jurul său, vecinilor, celor din familie, colegilor, prietenilor săi. Dacă este un singur om credincios, în mijlocul unor oameni, pot să le spun idolatri, ci în mijlocul unor oameni necredincioși, care nu-L așează pe Dumnezeu cu prioritate. Dar dacă este un om care se roagă lui Dumnezeu în mod consecvent, un om care îl ascultă pe Dumnezeu așa cum face Avram, toți cei care sunt în jurul lui pot să se bucure de binecuvântare și de har datorită acelui om cu care ei sunt prieteni, cu care sunt vecini, cu care se cunosc și se împacă bine. Aceasta mă face să privesc total diferit față de responsabilitatea pe care eu, ca persoană, trebuie să o am, alegând o manifestare în comportamentul meu, în așa fel încât să beneficieze și cei din jurul meu de relația mea cu Dumnezeu prin binecuvântare.